Și la micul se pregătește să sar pe unii. Uite cum vine asta cu balanța. Uite că a ieșit din apă. Leu de mare! Este cu totul! Sunt pe mal! A ieșit! A ieșit! A ieșit! Sunt și partea cealaltă. Ia ce frumos este, stai cu burtica la soare, vezi? Ia uite-l. Sunt și partea cealaltă. Uite cum merge, ai văzut? Și s-a prăbușit în apă. Ia uite-le. Hei, ce-ți? Uite cum sare. Pe burtă, așa nu se poate. Au venit la poza, Antonie. Au venit la poze. Dar lei sunt acolo. Uite, se bagă la în apă. Care se mișcă, își mișcă natătoare. Leu de mare se bagă în apă. Îi miroase fundul. Gata. Ce foi? Ce deșteaptă sunt? Eu nu cred că vin pe Sunt super. pe insolică. Ce, la pește? Nu au venit, ne-au zâmbit și Sunt super deșteapte. în partea aia. Uite și-au trecut în Lei de mare. Sunt foci. Ai trecut în partea cealaltă? Sunt focile comune. Da, uite-le, da. Uite Miru. Nu le place să-i vadă, să vadă oameni. Mănâncă insecte, dar ăștia nu cred că le dau insecte. Te că e unul acolo. Da, dar nu cred că ne văd ei. Eu cred că nu văd. Eu cred că nu. Uite-le cum e. Eu te cu cap. Toți la gem. Ce faceți aia aici, mai? Ce faceți aia aici? Aia. Ce faceți aici? Uite-le, chem. Eu zic că ne văd. Ei. N-ai voie. Aici mai ca ultra fain. Ia uite-le. Uite cum merge, uite-le el. Hai să vedem și prin apă. Vezi că ăla se bagă în apă. Cred că vine să se bage în apă. Uite că nu atât, deja unele pe sub apă, ia uite. 2 sunt sub apă, 3. Viteză are. Le cald, nu le place. Ia uite-l pe ăsta. Uite-l! Uite! Vreau să vezi acum. Uite, ia uite, uite. Unde? Pe sus, eu. Vezi când nu apare. Apare imediat. Eu. Stai speriat. Cred că vine două pe partea cealaltă. Tare. Uite, sunt 3 acolo.